Biserica Agape și o bucurie mai mare pentru noi că suntem cu toată familia, după cum ați văzut înainte, aproape toată familia și putem să lăudăm pe Dumnezeu împreună. Urmează să cântăm o cântare pe care cu siguranță o cunoașteți, se numește Ce dar măreți e Iisus Salvatorul și vă invităm să cântați alături de noi și să ne ajutați la această piesă. Ce